8 litri 46, 11 lire 50. Hello, number one, please. Ei, mi-a suflat mânușa pe jos. Da, e bun că mi-a pus vizorul de soare. Ah, aici ai mișto. Nu bate nimic. Deci nu se putea să nu fie ceva pe M25. Băgați ai piciorul în el în M25. Pot să trec și eu, mister. Hei. Ce afumă Fordul ăsta. Ca o sobă. Bă, da, ce bate și soarele ăsta. Băi, ce dracu faci? Te în gură. Fii atent, tati. No, hai în Londra, uite aici. De ce m-am mutat eu din Londra? Unul dintre motivele și răspunsurile pe care pot să vi le dau este motivul acesta. Prea mulți oameni. Ăsta știu că mere la McDonald's să mănânce, dar tot se bagă pe banda. Ia, fii atent la el, hei. Oh my god. Ce plin de proști aici. Ia, fii atent la ăsta, hei. Fucking hell. A13 London. Mergem. Aici a fost un parc fain. Au făcut numai blocuri, o grămadă. Să aducă mai mulți oameni. Hai să ieșim pe aici, cred că. Da. Mai 2 minute și suntem la garaj. La Brasileiros. Brazilian people, I think. Aici am locuit, în zona asta, 15 ani. Aici o să vedem la Ciorcăl, să vedem după aia dacă e deschis. Mamă, ce e aici? Vântuleț. Puținteț. Indienii cu scuterele lor. Right? Yeah. You can text me about Yeah. bells. Yeah, it's me. If anyone here, I'll bring it inside. Yeah. Aici se mănâncă ceva. La King's Bike in London. Schimbat cureaua 160 de lire. Și acum înapoi la Stevenage. Dăm a doua. Bă, ce suflă vântul. Elizabeth Line, Custom House Station. Ce enervant e cu 20 la oră. La semafor în Londra.